Hei salutatori, eu sunt Ștefan și astăzi o să vă arăt un tutorial cum să dăm la dați Minecraft 1.6.2. Așa, intrați pe Google, orice Google, sau Google Chrome, Google normal, care o fi. Așa, și scriem aici Minecraft 1.6.2 Cracket și dați pe ăsta. Dați aici, trebuie să luați și torentul. Dacă nu știți cum să luați un torent, să vă arăt eu acum. Așa, nu știu ce are. Aici un pic. Nu știu, dar să dați acolo unde dăm și cum să luați un torent. Scrieți un torent și dați aici. Dați la dați și dați pe care îl vrei. Asta vă recomand să fie ăsta sau ăsta, da? Așa. Și pe aceea intrați. O să vă arăt și niște skin-uri de Minecraft. Așa. Minecraft skin și dați aici cu un nume scrieți și dați la browser, dați așa și căutați aici ce nume, uite, K418 ăsta pe care vreți tu și sunt atât de skin-uri și poate luați. Așa, și ne vedem data viitoare. Pa!